Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil fără Sila nimic, Sila singură prima a arătat că a fost ea emanet, nu prima placut și vază cum întotdeauna caută terți să vorbește despre Sila, și să ieșește în apărarea Sila ca ei că îl apără. Dar Dumnezeu este doar si, fiecare va primi ce vrea Dumnezeu. Sila nu era îndrăgostită, a jucat rolul unei tinere îndrăgostite atât de bine încât oamenilor li s-a părut că este îndrăgostită în viață, iar Halil a văzut că fanii și-au transpus dragostea de pe ecran în viața reală, a folosit pentru scopurile sale murdare. Halil pentru mine, s-a prefăcut prieten, protector și a făcut totul pentru ca ea să se îndrăgostească. Când s-a săturat, s-a alăturat lui Caramel pentru a-i pune capăt Silei în serie. Credeam că e doar succesul lui Emanet și Caramel va avea un investitor, pentru că Sila a cerut drepturi de muncă. Toate plănuite de ei. Sila a căzut în complot, a crezut în Halil, a avut încredere în el și el a fost cel mai rău dintre ei și continuă să fie, pentru că cei mai apropiați prieteni și prieteni ai lui vorbesc și o defăimează pe Sila până astăzi. Și pot fi, de asemenea, supărați pe mine. Halil sincer și cu mult timp în urmă, înainte ca aceste probleme cu Sila să apară măcar la suprafață. Fiecare poate fi ce vrea pentru mine, problema unei persoane. Nu a folosit-o doar pe Sila pentru faimă, dar și-a ascuns și secretul, care cred că femeia de afaceri îl ajută să se ascundă, de aceea această prietenie durează de ani de zile, iar acum, cum deja Sila a declarat că Caramel este singur, el și femeia de afaceri au pus-o pe actrița blondă, nu a ieșit prea bine, acum marocan și gluma asta cu Nanuka, pentru că și unii fani cred că a ieșit în presă și au mușamalizat-o curând. Chiar dacă se întâlnește sau se căsătorește, cred că este gay și îl va ascunde. Sila a fost trădată în multe feluri. Chiar nici eu nu pricep ce l-a determinat pe Halil să-i facă lui Sila un lucru asa de îngrozitor. Asta este, putea să-i spună elegant, cu bun simț că nu o iubește, putea să fie politicos, nu să o înjunghie hoteste pe la spate și să o trăize într-un mod asa mizerabil. Recunosc, eu am fost fan Halil in right, dar mi-a trebuit un an de zile să mă conving ce caracter urat are acest om. M-am certat și am avut comentarii poate uneori aci de fata de alți fani care spuneau ceva urat de Halil, și am gresit amarnic. M-am convins din multe publicații serioase de la ei, sursa directă a ce om este Halil, și el este cu Nanuka, parcă umbla amândoi în căldura să se comporta. Nanuka nu este rusine, ca în primul rând este mama, are o fetiță, și ce educație îi poate da acestui copil când ea sta mereu agatata de Halil, și mai vorbea de slaurat. Cel puțin Sila are bun simț și nu facea niciodată așa ceva, cu toate că era foarte tânără. Din această cauză cred că Halil nu s-a putut apropia de ea, nu i-a răspuns probabil la avansurile lui mai îndrăznete cum face cu Nanuka. Acum s-a găsit Halil buna colegă, în domeniul actoriei este total zero, o non-valoare, și ce m-a bucurat cel mai mult ca să dau un spectacol de tot rasul, și totuși Halil are 40 de ani. Oare nu ar trebui să fie un pic mai înțelept și cu picioarele pe pământ? Spunea într-un interviu că exista multă asemănare între personajul Yaman și el. Cu siguranță nu exista, Yaman era puternic, autoritar, sigur pe el, pe când Halil a ajuns catelul lui Nanuka, și așteaptă ordinele stăpanei. M-am convins și din postările lor, se aseamănă foarte mult amândoi, și asta este bine că a scapat și să nu mai fie asociat numele ei cu al lui. O să-mi pun fanii care i-au mai rămas lui Halil în cap, dar asta este adevărul. S-a distrus cariera și cât de curând după părerea mea va redeveni un anonim. Sila este cu adevărat frumoasă, ochii ei de smarald atrag oamenii, este și frumoasă și un actor talentat, arată ca un robot, dacă ar fi fost un actor bun, ar fi castigat faima în tara ei, dacă ar fi fost fata bună, ca Nana, Halil nu ar fi venit la plajă. Nu ar scrie cuvintele care lipsesc și este un manz al lui Halil.
Va profita de Halil cum dorește, după ce va găsi faima cu Halil, nu va avea nevoie de Halil pentru că Halil este foarte batran, indiferent cât de mult i-ar pune pe fata, oricât de vasta ar fi, când se vede vasta. Va regreta că nu a fost din satul lui. Hai să radem. Uneori când ne uităm înapoi la el, să-i vedem toată viața ca pe un film, să vedem cât de gol și fără valoare a fost, să nu vedem din faptele bune pe care le-a făcut, chiar și dacă totul este uitat din cauza greșelilor pe care le-a făcut, chiar dacă totul este uitat, ceva nu va fi uitat. Acest romantism a fost doar în imaginația fanilor, nu este primul cuplu de protagoniști care a inventat o poveste de dragoste. Același lucru s-a întâmplat cu Tuba și Engin. Tot ce pun pe aceste canale sunt montaje de fotografii și videoclipuri. Vă puteți da seama din legi care, dincolo de interpretarea unui rol, nimic nu există și nici nu a existat. Acum îmi dau seama de ce Yaman și Seher nu s-au sarutat niciodată pe gura. Sarutarile erau mereu pe obraz de parcă ar fi sarutul tatălui către fiica și invers. Bineînțeles, pentru că ordinul era deja de la o femeie cu multă influență și era că săruturile pe buze îl vor exclude din scenele de dragoste. Dragii prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali